A fost super intens. Deci a fost cel mai intens program la care am participat. Efectiv, simțim că Îmi fierbe creier. ne fierbe creierul. Da. De cât de intens și specific a fost totul. Horațiu a gândit toată structura, cap-coadă, și este foarte specifică, iar pentru noi asta este foarte important, să știm exact de la golul acela mare în pași mici și specifici ce ai de făcut. Și asta este extraordinar. Pentru mine intens era primul cuvânt, al doilea cuvânt era și este puternic. Și când zic puternic mă refer la impactul pe care poate să-l aibă, atât pentru viziunea asupra business-ului, pentru că practic, apropo de un moment wow, a fost faptul că am deschis o altă viziune sau am văzut business-ul dintr-o altă perspectivă. E ca și cum m-am pus sus, am făcut o analiză, am știut și am ce să scot și ce să adaug, astfel încât să fie profitabil pentru noi, dar și pentru clienții noștri. Și cel mai important, poziționarea. Ne-a ajutat să înțelegem cum să ne poziționăm în sfârșit corect. Corect, și anume că noi vedeam bucățelele mici și pe care acum le vedem ca un întreg sistem care funcționează complet de la click la click. Mulțumim foarte mult! Ne-am simțit extraordinar! Crăciun fericit! Fii tare în brand. Ok? Doamne.